Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din Among Us. Astăzi voi încerca, și eu să mă joc și eu online. O să dau și eu telefonul mai încet. Așa, dau fiind game, dau orice hartă și mă joc pe ce vreau eu. Ok. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă vă place acest episod. Cred că vreau să strâng și eu vreo 200 de like-uri pentru acest episod. Așa până să încep eu meciul în pauză. Mă cheamă început, boșilor. Așa, și hai să vedem. Ok, așa trebuie să zicem. Așa. Și începe joc. Ok. Hai să ne uităm și noi pe hartă. Ok, văd că sunt așa. Văd că pe o hartă. Da, o hartă. Acum nu pe aici trebuie să... What? Ce se întâmplă? Fraților, este prima dată când joc eu Among Us. Când joc eu. Și văd că joc așa bine. Of. Fraților, nu prea știu să mă joc, dar... nu prea știu să mă joc aici. Fraților, nu prea știu să mă joc, dar... e prima dată când joc eu Among Us. Câțiva youtuberi știu să joc. Ok, văd că l-avem pe ăsta. Gata, să le scriu și eu. Spec Romanian. Habar n-am dacă știu ăștia, habar n-am dacă știa asta română. Asta e Laura. Văd că tot se mișcă asta. S-a oprit. Ok. Cred că scrie ceva. Ai și din ce? Oh, vai. Ok, fraților, o să mă joc și eu singur, dacă se poate, online. Foarte așa dau. Așa, am intrat și în asta, dau și eu public. Și mă schimb și eu, frate. Nu pot. N-am niciun skin, eu. De minute mai am 2 minute. Așa e să pun și un face, un color, ce? Fraților, scrieți în comentarii ce culoare să pun eu. Hai să mă gândesc eu. Eu, fraților, o să aștept să văd ce culoare să pun. Ok, o să revin într-un minut. Sper că ales o culoare și cred că o să aleg voi alege și eu negru. Poate scrieți în comentarii negru. Nu știu, dar și ok, dar nu fac nimic aici. Hai să joc și eu singur. Hai că joc și eu singur. Dau și eu pe harta asta Polus. Și văd că e calmă, e bună, nu ai ce să-i faci. Usi, asta aici, nu? Ok. Mai dăm aici. Să le stăgem toate. Așa. Fraților, revin până când termin astea. Le-am terminat, gata. Și acum hai să luăm ceva de aici. Oh, what? Ce asta? Hard. Ok. Câte minute mai am? 3 minute. Și voi încerca să joc și pe aici. Dacă găsesc aici un om sau umor. Opa. Ce asta? Să intru acolo. Voi pe aici. Așa, ok, luăm asta. Bam. Iar aici. Aici nu pot. Să dau ăsta. Ok. Văd că e ceva aici. Nu facem, nu trebuie. Ce? What the fuck? Bă, ești de bun? Ce faci așa? Am deschis-o, ești de bun. Ok, hai să văd ce cu roșu ăla.
Așa. Fraților, o să revin până când ajung acolo. Ok, am revenit, am văzut că nu era nimica. Văd că e o... Ce naiba asta, că nici nu știu. E racheta aia pe care propulsoare acolo. Antenă. Da. E și podulețul ăsta. Așa. O să intru în gaura asta. Bine. Așa. O să caut și eu altceva. Și nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă vreți. Dacă vă place acest episod. Așa. Încă o gaură. Intru pe aici. Și harta. Este un televizor. Așa, opa. Asta ce? Am deschis așa. What? Și aia. O săgeată acolo roșu. Asta e că mă duc acolo. Asta e că mă duc acolo. Opa. Asta nu știu ce naiba e. Și totul, asta nu am ce să fac cu ea. E o antenă. Văd că e o antenă. O antenă, da. Așa. O gaură. Încă una roșie? Sau e tot aia? Da, e tot aia. Încă o gaură. Stai să mai văzut-o. Mi-am pădut și asta, nu știu. 7 minute. Ok, ia să deschid și eu asta, să-i nu era treaba. Fraților, stai că strănut. Acum am revenit. Aici nu am nimic aici. Și eu trec și pe asta l-am omorât. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să vă abonați la canalul meu și să-mi dați un like. Și am strâns să strâng 200 de like-uri. Și la revedere!